România nu-și găsesc de lucru. De asta am și eu 2 copii plecați. Am nepot care îl cresc eu, fata e plecată în Italia, l-am îngrijit de bătrâni. Pentru că nu se găsește de muncă de asta. Păi e greu și acolo, dar e mai greu la noi. Că la noi e foarte greu. Greu de tot. Mai bine câștigă un ban acolo. Mai bine câștigă acolo. Dacă aici nu sunt plătiți, nu au unde să lucreze, de asta pleacă, parcă de ce. Munca în străinătate a ajuns singura soluție pentru vasulienii care nu-și găsesc acasă un loc de muncă. În această perioadă, germanii caută lucrători pentru sectorul agricol. Rețeaua EURES pune la dispoziția persoanelor interesate 60 de locuri de muncă în domeniul agricol în Germania. Din aceste locuri de muncă sunt la culesul produselor agricole, sparanghel și căpșuni și locuri de muncă pentru vânzarea produselor agricole. Pentru a obține unul din cele 60 de locuri de muncă, doritorii trebuie să aibă cunoștințe de limba germană. Se solicită experiență în agricultură, condiție fizică bună și cunoștințe de limba germană. Pentru culesul produselor agricole, nivelul limbii germane este de bază, iar pentru cei care vor lucra în vânzare trebuie să dețină cunoștințe extinse în limba germană. Salariul net este de 800 de euro pe lună, programul de lucru este de 40-50 de ore pe săptămână, iar angajarea se va face pentru perioada aprilie-iunie 2012. Anul trecut, prin rețeaua EURES, au plecat la lucru în străinătate peste 800 de vasluieni.